gross, thin the cloth of innocence against the chill of hate. Nu cred că este vorba de o motivație foarte puternică care este indusă de altceva, lucru care determină să cumpere o carte, așa cum, hai să zicem, e o chestie care determină să duci la muncă zimnică, adică nu cred că e vorba de rutină. Nu cred că atunci când citești o carte îți spui prea multe întrebări de ce. E, dacă o faci cu adevărat foarte multă plăcere și nu sub impulsul unui imperativ exterior, o faci așa cum bei cafeaua sau cum fumezi o țigară, pentru că îți place și just enjoy. Când pun una pe Liv Maior să citesc despre istoria românilor și despre istoria Transilvaniei, atunci există un anumit grad de constrângere. De dacă citesc vârstele lui Lulu, nu e aceeași chestie. De obicei, legătură, hai să zicem, cu o recomandare faină. Și nu trebuie să vină neapărat din partea unei persoane, după cum ți-am zis, care are o somitate sau cineva care îți recomandă ca fiind o chestie care să te ilumineze. Poate să fie un prieten sau o persoană care te-a intrigat enorm, mă refer ca sfera personalității, și te gândești că, hei, aș putea să aflu ceva care să, nu știu, să facă plăcere, după cum am zis. Eu așa văd lectura, cam ca fiind un deliciu. Dacă vrei să se îndoctrinezi, să înveninezi pe cineva cu niște idei, poți să faci și în cadrul restrâns, dar este ceva mai greu și mai dificil să-ți atingi targetul, un target de genul ăsta într-o sală mai mare, ca și cum mai faci o lectură publică. Atunci încerci să-ți mărești nișa și nu mai ieși la fel de la obiect, nu știu. Mi se pare că trebuie să te depersonalizezi puțin atunci când vorbești unui grup foarte mare. Atunci când este o discuție intimă, poți atingi mai la obiect ideea. Sau poți, nu știu, prefer să vorbesc cu prieteni foarte apropiați despre o carte și să le recomand. Nu cred că asistând la o lectură publică aș fi la fel de interesat de carte. Will echo in the wood and judges naked in their robes will shudder at the gate. Gross.